râde. Ține, mama. Ține, pui. Da. Bine. Ce pui, mămică? Mămichi, ce pui, mămichi? Ce, mămică? Cine pui, mămichi? Cine pui, mămichi? Cine pui, mămichi? Cine, mămică? Cine? Cine pui, mămichi? Cine? Cine pui, mămichi? Cine? Cine pui, mămichi? Cine, mămica? Cine pui, mămichi? Cine? Cine Dragostea? Dragostea mea. Dragostea vieții mele. Cine, mămică, Dragostea vieții mele? Cine? Cine, mamă, Dragostea vieții mele? Dragostea. Dragostenia, mama, Dragostenia, dar cine iubirea? Iubirea? Aici, iubirea. Iubirea? Te mănânci mama o mână. Ce butică? Ce mănânci mama o tătucă? Mănânci mama tot, băietul, tot. De la cap la picioare. Toate mâinile mamele. Da, mămică. Un genunchi. Alt genunchi. Talpă, opa, noroc. Și încă o talpă. Nu râde, da, nu pesc.